Următorul element, avem cum lovim corect o directă de dreapta, da? Cross. Cum îl lovim lung, corect și cum ne ferim în același timp de mâna adversarului care vine spre noi. Hai să vedem despre ce este vorba încet. Aici. Da? Încă o dată. Și ne mișcăm. Da? Se vede foarte clar, poziția bine aici. Stau foarte bine închis aici. Am pivot pe piciorul din spate. Lovitura este lungă. Aici. Lovitura este lungă. Bun? Mai repetăm ușor. Să înțeleagă. Și ne mișcăm. Și ne mișcăm. Asta este o lovitură corectă cu brațul din spate. Bun, hai să vă explic și practic pentru ce este acest exercițiu. Stăm față în față. Dacă eu vin cu mâna mea din spate, ea va reacționa contră, tot cu mâna ei din spate, da? Aici. După care de aici, retrage brațul, poate să plece lateral, plătură de stânga. Da? Încă o dată, încă o dată. Da? Hop, și plec cu stânga. Bun, și pe partea asta. Același lucru. Hop, și pleacă de acolo. Încă o dată, treci în fața mea, mai mă rog, pasul mai ușor. Și înapoi. Hop, am lovit-o și am plecat. Încă o dată. Lovește și pleacă. Încă o dată, acum facem un circular pe exterior. Aici, da? Dacă m-am ferit și vreau să-i dau croșeu, și a plecat în continuare cu brațul. Încă o dată. Și pe partea asta. Și cealaltă mișcare. Și ies. Bun. O dată și pe partea asta. Circular. Circular, circular, circular. Bun. Pun în față. Acum pe partea cealaltă. Și ies. Aici. Circular. După partea asta. Partea elaltă. Și plec. Încă o dată. Circular. Ies. Plec.
Și este acolo. Închis acolo. Și am ieșit. Pleacă. Bun. Hai să ne vedem la următorul